Ia cântă, bă. Ia cântă. Ia cântă. Hai. Hai cântă. Hai cântă. Nu, mă, nu. Cântă, mă, hai să cântăm. Așa, hai să cântăm, hai. Hai să cântăm. Cum la trăcățelul? Cum la trăcățelul, mă? Cum la trăcățelul? A? Cum la trăcățelul? Bă, cum face cățelul? Cum la trăcățelul? Cum la trămă cățelul? Bravo, bravo. Hai să dansăm. Vrei să dansăm? Hai să cântăm, hai. Hai să cântăm. Hai, cântă și tu, hai. Ia cântă, hai. Ce faci? Bați cuie? Uite, bat și eu aici. Uite, uite ce fac eu. Ia dansează. Hai să dansăm, hai. Hai să cântăm. Hai, cântă și tu ceva. Hai, cântă. Ia cântă. Cum cântă Rocco? Hai. Hai, cântă. Ia cântă, mă. Cântă, mă. Hai, cântă, hai, cântă. Cântă și tu, hai. Nu mai marș. Marș. Hai, cântă, cântă și tu ceva. Hai. Hai, mă, cântă. Hai, mă, Rocco. Pe balcon. Hai, cântă și tu, mă, hai. Cântă, hai. Hai să cântăm. Bravo, mă, bravo. Bravo, mă, Rocco, bravo, iubita. Hai, mai cântăm? Hai să mai cântăm, hai. Hai, mai cântă și tu ceva, hai. Hai, cântă. Hai. Hai, cântă. Cântă, hai. Vrei să pleci, dar nu mai iei. Nu mai iei. Hai, cântă și tu. Hai, mă, cântă și tu, mă. Bă. Uite ce fac eu aici, uite, uite. Rocco. Hai, bate și tu. Bate și tu, mă. Hai. Hai, bate cuie. Ia uite, uite ce fac eu. Hai, fă și tu. Fă și tu, mă. Fă și tu. Bate și tu, hai. Așa, cântă, hai. Hai, cântă. Hai, mă, cântă. Da, măi, da. Auzi ce face Crinu? Bea cafea?
fă și tu, hai. Hai, fă și tu. Nu vreau, mă, zici că știe, mă.